Anghinarea are numeroase beneficii și poate fi consumată în scop medical și în gastronomie. În scop medical, datorită conținutului mare de fibre, de vitamina A și vitamine B, extractul de anghinare contribuie la susținerea digestiei, menținerea funcțiilor hepatice, echilibrarea nivelului de colesterol din sânge, susținerea secreției biliare și favorizarea eliminării sucurilor biliare în duoden, suportă în eliminarea compușilor toxici din ficat, echilibrarea tranzitului intestinal, menținerea concentrațiilor normale ale acidului uric din sânge. În gastronomie, anghinarea poate fi consumată rece sau caldă, ca aperitiv sau ca fel principal. Consumă preparatele pe bază de anghinare în maxim 24 de ore, pentru că aceasta poate dezvolta mucegaiuri toxice ce pot cauza tulburări digestive ușoare. Însă, anghinarea nu este indicată femeilor însărcinate sau celor care alăptează, deoarece principiile sale active pot